zamfirei România își numără zilnic, din păcate, zecile, sutele de morți de COVID-19, în timp ce clasa politică se luptă pentru putere, sau cel puțin asta înțeleg românii atunci când se uită la aceste calcule politice, negocieri. Cât de gravă este situația epidemiologică în România? Este mai gravă ca oricând. Și acum am să-mi dau, dacă vreți, deoparte ipoteza politică pe care o am de puțină vreme și am să vă vorbesc din punctul de vedere al medicului, al specialistului în anestezie și terapie intensivă, care cunoaște, aș spune eu, din interior ce se întâmplă în sistemul sanitar. Mai grav ca acum, din punct de vedere epidemiologic, n-a fost niciodată. Mai complicată situație ca acum, ne auzim? Da? Mai complicată situația ca acum din punctul de vedere al infrastructurii sanitare, al supra-solicitării acestei infrastructuri, n-a fost niciodată. Un mai puternic sentiment de epuizare, de burnout, cum avem acum la cadrele medicale, după atâta vreme când au fost pur și simplu în fața unei lupte pe care a fost de regulă inegală cu boala, lucrurile acestea nu s-au întâmplat niciodată. Puneți la ceea ce spun toate problemele de natură tehnică, administrativă, probleme legate de aprovizionare cu medicamente, lipsa oricărei strategii, inclusiv pe resursa umană. Și o să vedeți de ce vă spun că acum suntem în vârful unei probleme sanitare care, din păcate, nu se va încheia foarte repede. Pentru că vedem și este un element pozitiv pe care pot să-l remarc, faptul că a crescut interesul pentru vaccinare. Dar gândiți-vă că impactul... E de ajuns? Nu este de ajuns în niciun fel. Și am să vă dau câteva explicații. Impactul creșterii vaccinării din ultimele zile îl vom vedea pe sistemul sanitar abia peste 3-4 săptămâni. Până atunci însă ne lovim de această insuficiență absolut cutremurătoare a numărilor de paturi în terapie intensivă și a unui deficit de medicamente esențiale care în continuare nu este acoperit. Nu e o surpriză. Sau situația respectivă n-ar fi trebuit să fie o surpriză. Din punct de vedere medical, epidemiologic, se știa foarte bine că evoluția pandemiei, în valurile pe care deja le cunoaștem, vrând nevrând urma să ne atingă în toamna acestui an. Să fim în situația în care să avem aproape același număr de paturi. Și chiar dacă numărul de paturi ar fi crescut, și a crescut într-o anumită măsură, gândiți-vă că resursa umană este aceeași care era și înainte. Și vă dau un exemplu care este, aș spune eu, strigător la cer. Sunt profesor și rector unei universități de medicină importante din România, cea din Târgu Mureș. Cum este posibil ca în condițiile în care povara cea mai mare a fost pusă pe medicii din specialitățile de anestezie, terapie intensivă, boli infecțioase, pneumologie și epidemiologie, la concursul de rezidențiat de anul acesta, care se va desfășura la sfârșitul lunii noiembrie, să fie scoase la concurs cu mai puțin de 1000 de locuri prin comparație cu anul trecut. Și reducerile le-am văzut semnificative exact la aceste patru specialități. Până la urmă, avem nevoie de resursă umană mai mult decât orice, pentru că echipamente poți să cumperi cu bani, cu împrumuturi pe care le faci, dar cine va lucra cu ele? Oare se va înțelege vreodată că numărul de medici din România a rămas același sau poate chiar mai mic decât cel care era înainte? Prin urmare, să vii la un concurs de rezidențiat, care este debutul carierei unui medic care termină facultatea de medicină, și să scoți la concurs semnificativ mai puține locuri pentru medicii rezidenți și ulterior specialiști, mi se pare o lipsă de prevedere și o decizie totalmente neînțeleaptă. În condițiile în care în ultimii ani foarte mulți medici au ales să plece din România, dumneavoastră sunteți unul dintre medicii care au ales să rămână în țară. Foarte mulți au plecat. Au plecat, să știți, nu în primul rând din motive de natură
financiară, ci au plecat pentru lipsa predictibilității unei cariere. Faptul că un sistem ca al nostru, mă refer la cel sanitar, nu are politici de resursă umană care să știe câți medici vor ieși din sistem peste 5 ani, peste 10 ani, peste 20 de ani. Faptul că sistemul sanitar din zona rurală este atât de slab dezvoltat. Faptul că nu există un semn de medical de ambulator care să fie funcțional și care să preia din presiunea spitalelor, iată că astăzi decontăm acest lucru. Gândiți-vă totuși că România nu are doar bolnavi COVID. Există patologia cunoscută anterior pandemiei, care o regăsim într-o situație de dreptul îngrijorătoare. Vă dau doar un exemplu. Mortalitatea prin cancer a crescut în ultimul an de peste 3 ori. De ce? Pentru că bolnavii n-au fost diagnosticați în timp util, pentru că au fost surprinși în faze avansate de boală, pentru că n-au mai apucat să fie supuși unei terapii corecte, pentru că paturile erau ocupate sau medicii erau ocupați cu patologia COVID. Practic, aceste pierderi care sunt paralele cu cele induse de COVID ar trebui cuantificate și impun o reacție a sistemului sanitar cu totul diferită.